Și nebuni, bă, vă bate joc de mine? Ce te uiți, băi? Ce te uiți, bă? Bă, pălămită, bă, iată, îți rup părul din cap, auzi? Nu te juca cu mine. Fii atent aici. Uitați, nu? Vă bate joc, uitați, da? Fii atent, de ce n-ai trimis ieri mașina să ia marfă? De ce? De? Ai uitat. Fii atent aici. Alo, ce notezi acolo? Nu mai rota! Nu mai rota degeaba! De ce n-ai trimis să ia marfa? Din gară. Plătim locația, la tren, nu? Plătești din banii tăi, plătim din banii noștri! Și veni și leafă mare, ai? Ce te uiți, bă, caracudă? Ce te uiți? Secretară, bravo, dragă, bravo, drăguța de ea. Bă, nu ți-e rușine obrazului, secretară. Secretară doar pe mașina de scris. Și mai și sforă, îi trezesc pe ceilalți, nu, bă, și tu, bă, băi, Mapes, bă, omor, bă, nu mă bate joc. De ce uitați, bă, de ce uitați? De ce uitați, ha? De ce uitați? Eu de ce nu uit? De ce nu uit? N-am uitat nimic în viața mea. În viața mea n-am uitat nimic! Faceți ca mine, să nu mai uitați! Că zburați! Am înțeles. Auzi? Da. Am plecat la minister. Rușine să vă fie. Aveți grijă, nu mai uitați! Hai, uitucilor, nu se poate așa ceva.